Republica Moldova se află pe locul 3 la consumul de alcool. Cel puțin asta arată datele unui raport făcut public de Organizația Mondială a Sănătății. Astfel, peste prut, se consumă 15,9 litri de alcool pe cap de locuitor într-un an. Pe primul loc în clasament se poziționează Lituania. Acolo se consumă 18,2 litri de alcool pe cap de locuitor. Țara Baltică este urmată de Belarus cu 16,4 litri de alcool pe cap de locuitor. Din top 10 fac parte doar țările europene. Pe locul 4 a ajuns Federația Rusă cu 13,9 litri, fiind urmată de România și Cehia cu 13,7 litri fiecare, Croația și Bulgaria câte 13,6 litri fiecare, Belgia cu 13,2 litri. Top 10 ce este încheiat de Ucraina, care împreună cu Estonia consumă 12,8 litri de alcool pe cap de locuitor. Țările europene continuă să bea dublu comparativ cu celelalte regiuni ale lumii, iar Europa are o problemă cu alcoolul, nu doar din cauza consumului, ci și din cauza nocivității acestuia. Se constată un număr mare de decese cauzate de alcool, ciroze, hepatică, accidente rutiere și leziuni, a declarat secretarul general al alianței Europene pentru Politica în domeniul alcoolului. Nivelul global al consumului de alcool în 2016 a a fost de 6,4 litri de alcool pe persoană cu vârsta de 15 ani sau mai mare, cu variații considerabile între regiuni.